Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Taur! Bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Vă reamintesc că acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. În cele ce urmează vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Așadar, haideți să începem! Pentru voi, începutul de lună pune accentul pe relațiile amoroase, pe relațiile cu copiii, acolo unde este cazul, pe relația cu copilul interior, dar și pe modul în care vă gestionați finanțele și creativitatea. Voi îl aveți, după cum bine știți, pe Uranus în semnul vostru zodiacal. Acesta actualmente este și în mers aparent retrograd, ceea ce înseamnă că energia sa este ceva mai apăsătoare în această perioadă și încearcă să cumva să ne motiveze să integrăm și mai bine lecțiile oferite de aceasta. Motanelul meu se pare că este și el în acord cu ceea ce vă spun. Este important să aveți grijă la felul în care vă comunicați gândurile la începutul lunii, pentru că pe data de 1 are loc și faza de lună nouă din semnul opus vouă din zodia Scorpion, iar acest lucru vă influențează direct și pe voi și vă influențează felul în care vă simțiți în relațiile din care faceți parte. Dacă sunteți părinți, a venit momentul să reflectați mai mult la modul în care vă conectați real cu copiii voștri, cât de multă atenție le oferiți, cât de mult timp petreceți cu aceștia, cât de atenți sunteți la nevoile lor reale și tot așa. De asemenea, din punct de vedere al comunicării, puteți întâmpina, să zic, oarecare rezistență atunci când vine vorba să deschideți subiecte ceva mai sensibile, fie cu partenerul de cuplu, fie cu copiii, mai ales dacă sunt adolescenți. Este benefic să vă păstrați calmul, să încercați pe cât posibil să fiți voi persoana matură din cameră, indiferent că vorbiți cu copiii voștri, indiferent că vorbiți cu partenerul de cuplu, pentru că este clar că a venit momentul să vă rezolvați sau să confruntați anumite chestiuni pe care le-ați tot amânat sau pe care ați încercat să le minimizați pe cât posibil în speranța că ele vor dispărea de la sine. Însă acest lucru nu se întâmplă și acum a venit momentul să aduceți o schimbare reală. Pot apărea, pentru unii dintre voi, atenție, pot apărea finaluri bruște sau pot apărea anumite contexte care să vă perturbe stabilitatea, care să vă scoată din zona de confort, dar care cumva sunt menite să vă ajute să vă depășiți anumite limitări, să ieșiți din anumite preconcepții pe care vi le-ați format cu privire la ideea de relație de cuplu sau la creșterea și educația copiilor. Deci este o perioadă destul de provocatoare pentru voi, însă este extrem de benefică pentru că vă ajută real să căpătați o nouă perspectivă, să vă deschideți mai mult. De asemenea, pe data de 11-a, când va avea loc și acest portal extrem de puternic al lunii noiembrie, Venus, guvernatoarea voastră, va schimba semnul zodiacal și va trece în zodia Capricorn, va trece din Săgetător în Capricorn, iar acest lucru ne îndeamnă la
relații care să se bazeze pe integritate, pe corectitudine, pe responsabilitate și asumare. Așadar, există șanse ca înspre mijlocul lunii cumva să deveniți mai conștienți de ceea ce aveți nevoie real în cadrul relațiilor voastre parteneriale, amoroase, dar totodată să aduceți o mai mare stabilitate inclusiv în plan financiar, să vă gestionați mai bine resursele, bugetul, să faceți, chiar să reușiți să faceți și anumite economii în perioada ce urmează, astfel încât să vă simțiți mai în siguranță. Deci, în prima parte a acestei luni aveți nevoie să vă clarificați mai mult poziția voastră în cadrul relațiilor de cuplu și a relațiilor cu copiii, dar și în relația cu banii. Da? Așadar, fiți cu băgare de seamă. Mijlocul lunii este ceva mai intens pentru voi pentru că pe data de 15 noiembrie luna vă va tranzita semnul zodiacal și mai mult decât atât va avea loc faza de lună plină, chiar în semnul vostru zodiacal. Iar acest lucru, bineînțeles că va intensifica extraordinar de tare tot ce are legătură cu emoțiile, cu sentimentele, cu manifestarea acestora în raport cu cei din jurul vostru. Așadar, în intervalul 15-16 noiembrie, așteptați-vă la aceste explozii emoționale. Totodată trebuie să știți că această energie vine în viața voastră pentru a vă face mai conștienți de acele lucruri pe care le-ați reprimat, de acele lucruri pe care le-ați tot amânat. Este un moment bun în care să vă vedeți așa cum sunteți real. Acest lucru vă va pune în contact cu anumite chestiuni din trecutul vostru îndepărtat. Tot ce are legătură cu copilăria voastră, cu relația cu părinții, cu bunicii, cu casa părintească, cu copilul vostru interior, cu emoțiile care au fost cumva create de-a lungul vieții voastre prin intermediul relației cu părinții. Deci pot ieși la suprafață anumite traume din copilărie, anumite chestiuni, experiențe, evenimente, da, care v-au marcat profund parcursul vostru evolutiv. Însă, nu trebuie să vă lamentați, nu trebuie să vă ascundeți în acea carapace în care să vă descurajați, să deveniți pasivi doar pentru că, nu știu, constatați că lucrurile nu evoluează atât de rapid pe cât v-ați dori voi. Vă sunt aduse la lumină aceste chestiuni ascunse tocmai pentru ca voi să le conștientizați mult mai bine și să vă fie mai clar ce să faceți din acest punct al vieții voastre, pentru că a venit momentul să vă desprindeți de aceste scuze. Cu siguranță mulți dintre voi ați avut deja foarte multe conștientizări cu privire la trecutul vostru, la copilăria voastră, la tot ce are legătură cu partea de proces de dezvoltare. Dar totodată poate că vă și ascundeți în spatele acestor traume și le folosiți pe post de scuze pentru a nu evolua, pentru a nu progresa. Ei bine, cu Uranus în semnul vostru zodiacal și în mers aparent retrograd și cu luna care vă tranzitează semnul și își va avea apogeul chiar în semnul vostru zodiacal și cu soarele care se află în semnul vostru opus în zodia Scorpion, care zgârmă acolo în cele mai întunecate cotloane, care aduce la suprafață cele mai ascunse și mai, să zic așa, tenebroase emoții și trăiri, nu aveți cum să scăpați. Deci cum necum pe mijlocul lunii va trebui să confruntați aceste lucruri. Posibil să vă încerce și anumite stări mai apăsătoare, să resimțiți toate aceste lucruri într-un mod extrem de intens, pentru că da, opoziția soare-lună pe axa posesivității, pe axa geloziei, pe axa atașamentelor și a codependenței, respectiv Taur-Scorpion, creează o intensitate fantastică între planul emoțional și planul conștient. Așa că încercați pe cât posibil să vedeți de ce nu funcționați foarte bine în planul carierei voastre, de ce nu sunteți poate unii dintre voi în punctul în care v-ați dori, în apogeul carierei, sau unii dintre voi de ce nu v-ați găsit încă menirea
pentru că încă sunteți racordați la acele stringuri care vă țin captivi în karma voastră de neam, în acea încărcătură ancestrală pe care voi la nivel subconștient ați preluat-o și o duceți mai departe ca pe un bolovan în spinare și nu știți de ce vă simțiți atât de obosiți, atât de lenți în procesul vostru, pentru că voi aveți nevoie să vă eliberați, să curățați și să înțelegeți mai bine cine sunteți voi în acest moment al vieții voastre. Dincolo de experiențele traumatizante, dincolo de părinții voștri, dincolo de bunici, de familie în general, cine sunteți voi cu adevărat în acest moment al vieții voastre. Da? Deci niște întrebări existențiale vor ieși la suprafață în luna noiembrie pentru voi, tocmai pentru a vă face să deveniți mai conștienți de pașii pe care aveți de făcut în perioada următoare. Finalul de lună își mută atenția în segmentul studiilor. Poate că veți simți nevoia de a învăța ceva nou. Fie că citiți o carte, fie că urmăriți un documentar, fie că vă interesați mai mult cu privire la un anumit subiect nou din viața voastră sau că pur și simplu vă decideți să vă înscrieți la un curs de specializare, da? Indiferent ce alegeți să faceți, sunteți încurajați. Acest lucru poate să nu fie neapărat extrem de facil, pentru că vă pot ieși la suprafață o grămadă de frici, de temeri, dar oare mai am capacitatea să fac asta? Dar sunt suficient de bun să înțeleg aceste lucruri? Dar oare am timpul necesar ca să mă pot ocupa așa cum trebuie de acest lucru? Deci pot apărea tot felul de întrebări de acest gen care să vă descurajeze, care să nu vă lase să perseverați în direcția asta, adică să se instaleze cumva la nivel de gând această dorință de a învăța ceva nou, dar totodată să aveți rețineri din cauza acestor temeri, acestor frici pe care voi le tot perpetuați în existența voastră. Fiți atenți la modul în care comunicați cu cei din jurul vostru. De asemenea, pot apărea întrebări de genul: ok, ce am învățat eu cu adevărat în ultimii ani? Ce informații stăpânesc cu adevărat? La ce sunt eu bun cu adevărat? Poate vă dați seama că ați pierdut destul de mult timp în care nu ați învățat lucruri care v-ar fi putut fi extrem de utile în acest moment al vieții voastre și care v-ar fi putut ajuta să evoluați mai ușor în planul carierei voastre. Poate că ideea de a învăța o nouă limbă străină sau de a vă dezvolta o nouă abilitate v-ar fi extrem de utilă în perioada următoare. Dar pentru că acest lucru să se întâmple, aveți nevoie să vă debarasați de toate fricile care vă năpădesc și care nu vă lasă să vă arătați adevăratul potențial, care nu vă lasă să fiți încrezători și perseverenți. Fiți cu băgare de seamă, pentru că pe final de lună lucrurile se pot precipita, puteți fi ceva mai tensionați, mai nervoși și să acționați, să zicem, ceva mai impulsiv. Așa că încercați pe cât posibil să deveniți conștienți de ceea ce doriți să obțineți de aici încolo. Cam asta este focusul pentru voi pe final de lună, să vă stabiliți niște direcții legate de evoluția voastră din punct de vedere mental, din punct de vedere intelectual, din punct de vedere al relațiilor inclusiv cu frații voștri. Poate că a venit momentul să schimbați ceva în raportarea la frații voștri acolo unde este cazul, să inițiați o anumită împăcare sau să aduceți efectiv o transformare în felul în care interacționați cu aceștia. Așadar, dragilor, o lună noiembrie intensă pentru voi, însă am toată încrederea că veți înțelege ce să faceți cu toate aceste informații care vin înspre voi. Bun, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Taur în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată, pentru că ne aflăm în luna noiembrie și pentru că pe data de 8 va avea loc Marea Sărbătoare a Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril, am ales oracolele, cărțile oracol aferente acestor doi arhangheli. Haideți să vedem ce mesaj are Arhanghelul Mihail pentru voi, dragii mei, în luna noiembrie. Pentru toți cei care aveți energie din zodia Taur. Au ieșit două carduri. Primul card vă invită, primul mesaj de la acest arhanghel vă invită să petreceți mai mult timp în afara casei voastre, în natură. Conectați-vă la natură, conectați-vă
Uite, mergeți undeva unde există mult verde, undeva unde să fie o pădure, unde să vă conectați la ideea de copaci. Copacii simbolizează înțelepciune, simbolizează stabilitate, cunoaștere. Așa că încercați să vă temperați toate emoțiile și tot ce se întâmplă cu voi în luna noiembrie prin aceste plimbări lungi, prin aceste escapade în natură. Iar al doilea mesaj vă îndeamnă să mergeți înainte fără frică, să-i dați înainte cu mult curaj, dragilor. Dați înainte cu forță, cu încredere și cu speranța că lucrurile se vor schimba, chiar dacă pentru voi ele se mișcă puțin mai greu, pentru că energia zodiei Taur este de așa natură încât lucrurile se întâmplă ceva mai greoi. Odată ce v-ați hotărât și ați pornit lucrurile, nu vă mai abateți de la drumul vostru. Haideți să vedem și Arhanghelul Gabriel ce mesaj are pentru voi în luna noiembrie. Ok. Wow! Se pare că voi veți primi niște vești bune. Rugăciunea ta a fost ascultată și răspunsul îl vei primi într-un mod creativ, printr-o modalitate creativă, așadar fii atent în jurul tău, fii atent la semnalele pe care le primești, pentru că răspunsul poate apărea așa din neant într-un mod extrem de inedit, da? Dragilor, acestea sunt și mesajele cărților Oracol pentru voi. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!